Salutare băieți! Astăzi este 9 septembrie, mă aflu din nou în compartimentul puiilor, am zis să mai vin cu niște noutăți. În ultimul videoclip v-am spus că am încheiat antrenamentele, etapele cu pui, de fapt cu porumbei pe acest sezon. N-a fost tocmai așa. Între timp s-au mai strâns niște pui acasă și am fost nevoit să mai introduc și la etapa de ieri. Raikovski, 250 de kilometri. Așadar am introdus 6 pui, eu 5 și fratele meu 1. Eu am acasă 4 din cei 5. În schimb al lui nu s-a întors. A băgat un mascul fără coadă, nu avea coadă de mai bine de o lună jumătate. Deci sunt acasă 4 din 5. Am băgat mai mult să încerc, sincer. Aveam 4 frați cu această femelă Florie și am zis să risc unul, să-l încerc și chiar pe ea am băgat-o. Ea a sosit și prima ieri la mine. Deci am 4 din 4 frați zburați, încercați anul acesta. S-a întors astăzi, a doua zi, gutul acesta list. Este scos din bătrânul meu de Van Bruen cu o femelă de la prietenul meu Mărgescu Mihai. Ce s-a mai întors? Da, în fine, mai sunt... este și acela de sus. Venit tot ieri, în prima zi. Iar între timp s-a mai întors unul pierdut de la penultima etapă, unde i-am băgat atunci, după ce au fost ei bolnavi. Este vorba de acesta. S-a întors astăzi, arată foarte bine porumbelul. Nu știu pe unde a stat, dacă a fost intrat pe undeva, nu m-a sunat nimeni în legătură cu el, însă s-a întors acasă. Este tot mai bine că este mascul și eu aveam nevoie de masculi. Am 14 masculi aici, la pui mă refer, și mai am în compartimentul de zbor încă 2. Îl am pe Adelin și încă un nepot de-a lui îi vine. Așa și acesta, chiar asta care a ieșit afară, a sosit ieri. Este tot pe linia bătrânului. Deci mai mult de asta i-am băgat ca să încerc și uite că sunt acasă toți. Deci am fost nevoit să mai bag încă 6. Trebuia să bag mai mult, sincer, pentru că a fost o etapă ok, dar ne gândim să băgăm și data viitoare și etapa următoare în jur de 6-7 pui, să mai tăriem din ei. Așa că vedem. Din punct de vedere al sănătății sunt foarte bine porumbeii și au revenit complet după adenocolii, chiar s-au recuperat cum trebuie, năpârlesc foarte, foarte bine, au o poftă de mâncare foarte bună. Nu o să le mai dăm drumul afară, ne-am hotărât să închidem pentru că la colegii noștri deja au început să atace foarte tare răpitoarele și ar fi păcat ca să dispară de acasă pui zburați până la 250 de kilometri. Ar fi păcat, așa că cel mai probabil duminică acum o să-i separăm pe sexe, o să-i mutăm la matcă, deja am făcut chestia asta. Urmează să facem asta și la zburători și la pui, să stea liniștit, să năpărească cum trebuie. Și cam asta este. N-am apucat să filmez ieri, pentru că am fost la prietenul meu Cătălin, la Pericol Vlog. A avut etapă, a patra etapă dacă nu mă înșel, a treia sau a patra, 210 km, tot pe Bulgaria. Au venit foarte bine porumbeii, ca numeric mă refer. El nu prea era mulțumit de faptul că n-a venit cum își dorea el ca timp.
ca și clasări, dar are toți porumbei acasă, 18 din 18. Am mai oprit acasă niște tardivi și este totul în regulă. Cam așa arată puii. Sunt în plină perioadă de înăpârlire. Arată urât, ce-i drept, dar peste o lună și ceva, când o să năpâlească complet, o să arate cu totul altfel. Da, băieți, cam acestea sunt noutățile pe la pui. Deci am mai introdus încă o dată la încă o etapă mai lungă. Urmează să mai alegem 6-7 și pentru etapa următoare. Să mai triem din ei, apoi urmează să împărțim. Ai mei cam, sincer, cam sunt pe numeric. Și mascul și femele cu ce mai am pe la zbor din aceia maturi. Cam acesta este numericul. 15-16 masculi și cu vreo 15 femele. Sunt de ajuns 30 acolo în compartiment. Sunt cam mulți după părerea mea. Voiam să țin maxim 28. Dar na, dacă au sosit acasă, eu o să-i opresc pentru că la primăvară o să am nevoie de ei. Cam atât cu acest videoclip. Vă urez succes în continuare. Aveți mare grijă cu bolile în această perioadă, mai ales dacă îi duceți la antrenamente, la concursuri, pentru că sunt în plină perioadă de nepârlire și imunitatea în acest moment este una scăzută, așa că trebuie avută mare grijă cu pui. Vă salut, băieți, și toate cele bune!